Dan Constantinov Elena. Cândva Dumnezeu a chemat toate națiunile în împărăția sa pentru a împarte darurile pământului. Fiecare a primit ceea ce a cerut. Numai moldovanul a întârziat. Apopopo! Dacă o văd eu pe Ileana la cura din sat, a să pun să mă sărute după numărat. Da, domne. Iar întârzi. Da, domne. Am păcătuit cu fapta, cu gândul și cuvântul. Mă ieri, domne. Ia ca pentru că e întârzie, îți dau doi saci de nuși, dar restul după ce este duș. O, și cu Dumnezeu își vorbește la așa, în bună dispoziție. Da, Vaniușa, da. E moldovan de-a noștri. Ei, dar ca și pot să dau. Îți dau și eu ușirea și-a rămas. Îți dau un pământ unde se vor afla toate minunile. Iar paradoxul se va simți ca la el acasă. Și sportul regea și bilotul. Mulțumesc, domnule! Da ieși, măi, poate ieși odată!
Mike Shippos, man. I got this young. Desigur că așa la Moldovei nu este. La noi nu trebuie să se face și cu prieteni, și cu dușmani. Așa că hai și tu, mai puțin vorbe, mai mulți bani. Am o țară floare rară, vezi o minune te omoară. Ca să vă convingeți și voi, ia priviți-ne pe noi! Noroc! Văd că ai trei verghete. Da, aș vrea să am și trei copii. Da, câță? Șase. A ta, da, femeie, dar mie femeie așa de slabă. Într-o zi că m-am ghițit-o nu, că am gândit că e gravid. Asta e mică la tine, dar pe mine femeia mă dă la socoteală. Vin seara acasă după... Da, ieși, de și se uită la aceasta. Te duc și te uiți, fa, la aceasta, dacă vine acasă, mama se uită la calendar. Da, cum am mai spus, ei, băi, dar să vieți cu ochii frățarni și am eu, te-ați îndreptată. Dar așa l-am mai mitit el, tu am firești minune adevărată. Da. Doamnele Stoar! Da, Gheorghiț. Aia ca eu îți pregăti tine pentru clasa întâi. Sora mea e în clasa a treia, dar ei mai prostuți ca mine. Și eu vreau să iau un clas cu dânsă. Asta e prea de tot, mă duc să chem de rectorul. Ce s-a întâmplat aici? Iată, el spune că vrea să fie în clasa a treia. Spune că e prea deștept. Da? Eu acum așa să vedem. Eu îți fac ție un test, bănișor. Și dacă răspunzi la vreo întrebare greșit, rămâi în clasa întâi. Bine, facem. Prima întrebare. Cât fac 3 ori 3? 9. Da, 11 ori 11 120, așa. Da, cred că e bravo, bravo. Poți trece în clasa 3-a. Acum am și eu niște întrebări. Ce au vacile în număr de 4, iar noi femeile doar 2? Picioare. Ce ai tu un pantalon și eu n-am? Buzunare. Da, da.
și moale și lipicioasă când ies. Guma dimesticată. Ce fac bărbații în picioare, femeile așezate și câinii între elave? Îmi dau mâna. Bine, bine. Și ultima întrebare. Asta o au toți bărbații. La unii e mai lungă, la alții e mai scurtă și toți o dau soției sale după nuntă. Wow, foarte simplu, familia. Primită. Primită. Primită de dată la universitate. La ultime 6 întrebări eu singur am răspuns greșit. Nu sunt trașei cu certificate. Domn doctor, poate ne înțelegem. Nu, nici nu te gândi, eu nu-s de asta. Dar poate așa? E, așa... E. Și te mai gândești, copii ai, femeie ai, eu ai! Eu ai! Dacă vrei... Alo, da. Alo, bună ziua. Da, ești la reanimație? Da, la reanimație. Da, da, Vania, încă ziu? Încă nu. Ah, bun. Bună ziua, domn doctor. Bună ziua, că ești zbrac. Cum să mă zbrac? Hai, ești zbrac, mai renovezi țâncă, trând și ala. Scrisoare la poștă, dar hai, ești îmbrac și te uite. Știi, stai, eu nu vreau să mă îmbrac. Numai în Moldova, părinții se duc peste hotare ca să teletrimată copiilor bani, dacă mintea n-au avut de unde. Yeah.
astea sunt pentru tine. Numai ce nu faci în ziua de astăzi de dragoste, în numele dragostei? Ești sigur a bacalaureatului. Mergem prin ea, lovim, măsurim cu ruleta. Constatăm șocați că nu ne place planeta.